Ce faci, frate? Nu, bine. Bă, mi-a venit o super idee. Ce, mă? Că stăteam pe wc și efectiv mi-a venit ideea de a face weekendul perfect. Bă, dar suntem doar doi, bă. Trebuie mai mulți. Mi-a venit... Hai să mergem pe Răzvan. Poate mai Ok, stai că sun eu niște acum. prieteni. Alo? Alo? Bă, mi-a venit o idee de weekendul perfect. Vrei? Ne întâlnim în față la magazin. Ok, bine. Hai să mai vorbim. Bam. Bă, dar ce e la weekendul perfect? Vreau pui, cărniță și te fac pucări. Ce faci, frate? E tu? Am auzit ceva de, nu știu, weekendul perfect. Da, weekendul perfect. Este o provocare pe care am lăsat-o eu lui Cristi. Și trebuie să facem un weekend perfect și dacă nu reușim, nu mai suntem prieteni. Da. De-abia aștept să scap de voi. Planurile mele diabolice. Direcția greșită. Da, mai am și ceva să vă spun. Bă, e ok dacă mai vine și un prieten? Cine?